Ce faceți, mă? Faceți bine? Păi faceți bine, normal că vă uitați la mine. Și când vă uitați la mine, nu puteți să faceți decât bine. Cum a fost săptămâna voastră? Ceva țepe de pe la giveaway-uri, cu coduri, cu astea, a? Înainte de a începe, vă mulțumesc că vă uitați la noi. Nu uitați să subscribe și să link down below, pentru că am lansat o provocare. Dacă facem 100.000 de urmăritori pe YouTube, o să vă îndeplinesc ca acest peștișor de aur ce sunt, dorința de a face 2 ediții ale frumoasei noastre emisiuni pe săptămână, că se pare că una nu vă e de ajuns. Așadar, link down below și subscribe și aveți grijă să aveți activat clonțopelul, că atunci când vă sună clonțopelul înseamnă că Oana Zăvoranu la What the It's Happening in Town a băgat marfă nouă. Înainte de a intra în pâine în subiectul de astăzi, vreau să vă spun că o să vă lansez o provocare la sfârșitul emisiunii, pentru că această provocare o să facă sens pentru voi după ce vă voi explica eu despre subiectul de astăzi. Și la sfârșit, ca o concluzie, o să am nevoie de ajutorul vostru pentru a intra și mai bine în dedesubturile lucrurilor murdare care se întâmplă pe social media. Vă vorbeam de cum își cresc în mod artificial aceste urmăritorii pe Instagram și chiar și pe Facebook. Acum vom vorbi despre coduri și giveaway-uri. Talciocuri, tarabe, nu toate pentru voi, nu-i așa? Este celebru tupeul lui Pinocchio pe care vi l-am devoalat eu și acum o să vi-l explic mai bine. Când spunea că a vorbit cu o prietenă, Pinocchio, și râdeau amândouă de nebuni ăștia de followers care tot spun de coduri, de codurile, spuneți-mi dacă nu mai vreți, că codurile sunt pentru voi, nu sunt pentru mine, sunt pentru voi. Și vine Oana Zăvoranu, domestosul acestor și vă spune așa: nimic nu este pentru voi, nici codurile nu sunt pentru voi, nici giveaway-urile nu sunt pentru voi, ca să fie foarte, foarte clară situația. Ce sunt aceste giveaway-uri care sunt făcute de, cred că, toți influencerii ăștia mai răsăriți ai țărișoarei noastre și de fapt și ai lumii? Sunt practic niște tombole. Acum, nu cred că este nimeni nebun încât să creadă că Pinocchio sau Șicădâm, Spider Șicădâm, sau Andu Madam, sau Câh, sau nu știu, face giveaway-uri și vă dă lucruri așa doar că să plictisea el și din prea plinul lui sau al ei sufletesc își ia 2 telefoane și practic vă dă și vouă unul. Că am auzit și aberații din astea. Era una care a dat la un moment dat un colier de 7.000 de euro și spunea că l-a dat așa că a vrut ea să dea la fani, că iubește ea pe fani. Numai că ele nu înțeleg că Oana Zăvoranu e numai una. Eu, într-adevăr, am dat haine, pantofi și genți în valoare de peste 200.000 de euro, fără să cer nimic de la voi, vă mai amintiți? Ele și ei fac aceste giveaway-uri, aceste tombole, sau vă fac aceste coduri, pentru că de aici se câștigă foarte multe lovele, brandurile. Fac giveaway-uri pentru că ele au ajuns la concluzia, după ce și-au făcut niște calcule, că le costă mai puțin bani să plătească aceste giveaway-uri influencerilor decât dacă ar face un spot, da, care mai departe să ruleze pe TV. Mecanismul este unul foarte simplu, dar totodată psihologic. Când omul știe că ceva este limitat, că este pe o anumită perioadă de timp, că ați văzut că aceste tombole sau giveaway-uri de obicei, să zicem, sunt făcute ori când vine 1 martie, ori de ziua îndrăgostiților, ori când este Paștele, ori nu știu, de nu știu ce Sfântul așteaptă, de Crăciun și așa mai departe, pac, apar și să bulucesc și astea cu tombolele lor. Nimic nu este gratuit pentru voi, cum nimic nu este de fapt pentru voi. Pentru că voi, dacă vă uitați și vreți să participați la oricare din giveaway-urile făcute de astea sau să beneficiați din oricare din codurile pe care vi le dau din prea plinul lor sufletesc aceste, trebuie de fapt să cumpărați, adică e genul de
îți dau asta, dar trebuie să faci asta. Ei spun în felul următor, că în momentul în care vă înscrieți la acest giveaway, nu contează pe care pagină suntem, trebuie să. Și vedeți că lucrurile sunt standard, pentru că practic este ca o ecuație matematică, necunoscutele sunt aceleași. Gen, taghează 2-3 prieteni, dăm follow mie, nu mai știu, și scriem un comentariu dacă e și cel mai interesant, nu știu ce, mea câștigă. Practic, trebuie să știți următoarele lucruri, că la orice giveaway, pentru orice giveaway mai bine spus, cel care vă face tombola este plătit. În speță, vă dă vouă un iPhone, asta înseamnă că firma respectivă, brandul respectiv îl plătește pe sau pe cine care face giveaway-ul respectiv pentru a vorbi. Este practic o formă, cum spuneam, de publicitate, însă mai pe low cost și atunci, știi cum, ambii sunt fericiți. Brandul respectiv că prin influencerul care are fake followers, crede brandul, devine mai cunoscut și publicul larg, prin intermediul acelui influencer, începe să-i cunoască magazinul lui, să zicem, sau brandul lui. Și doi, influencerul respectiv își trage cașcaval pe dreapta pentru că a spus iPhone sau Samsung, vă dau un telefon Samsung sau vă dau un iPhone, da? Nimic nu este gratuit, nimic nu este făcut pentru că vă iubește cineva pe voi. Asta să vă scoateți din cap, să fie, și cum, să fie ca o rugăciune. Vă spuneți dimineața când vă treziți. Ce văd eu pe Instagram sau pe Facebook sau oriunde, pe TikTok, că e giveaway sau că e cod, înseamnă vrăjeală, prosteală. Ce se întâmplă? Lucrurile sunt foarte clare. Giveaway-urile sunt postate. Problema este că niciodată câștigătorii sau câștigătorul nu este anunțat într-o postare. Ele ci că sunt puse așa răzlețe pe story-uri, știți că story-urile alea dispar, dacă vrei le poți și șterge, nu e niciun fel de problemă. Și atunci întrebarea pertinentă este de ce un giveaway este anunțat atât de vehement și de repetat, da? Și dă tag la 3 prieteni și fă nu mai știu ce și lasă și bazele, și datele personale. Ca o paranteză vin eu și mă întreb, oare cu acele date personale, da? Că se stochează o bază de date săpănoasă, da? Ce să faci cu bazele alea, cu datele alea, cu baza aia de date? Vă spun eu, să transmite din tată în fiu, ca să zic așa, mai departe și mai departe și mai departe, și de-aia vă treziți cu notificări de nu le mai puteți opri. Odată ce te-a pus necuratul și ai crezut că intri și tu acolo în tombola aia și câștigi și tu ceva, la revedere! Ăia îți preiau datele tale, care în mod normal ar trebui să fie confidențiale, dar spun eu dacă că numai confidențiale nu sunt, și să transmit, este circuitul apei în natură și le dau PR managerii între ei și le dă și lui și la toți, așa ca să fie frumos în oraș, cum îmi place mie să spun. Sunt câteva exemple pe care pot să vi le dau eu, mai actuale, să zicem, de giveaway-uri care nouă ni s-au părut extrem de ciudate și nu numai nouă. Spre exemplu, Woody Fomilă anunța cu surle și trâmbițe acum vreo 2-3 zile că oferă 10.000 de euro. Giveaway 10.000 de euro. Gen, arunc, ca asta, da, giveaway, da? Dacă e să o iei în traducere românească, give away. Adică dau mai departe, arunc să fie pe abundență. Adică Woody Fomilă și cu Andu Madame aveau în același moment aceste giveaway-uri în care aruncau cu să moară, să facă, să pătimească 10.000 de euro în voi. Giveaway-ul, deci câștigul este de 10.000 de euro. Tu în momentul ăla gata, deja ai cheltuit banii. Zici, mamă, familia mea 10.000 de euro plătind și întreținerea. Nevasto, luăm și la copii trotinete. Gata, deja voi calculați, cheltuiți banii în gând. Însă dacă citiți mai jos, spune așa, că da, 10.000 de euro, dar de fapt vor fi 4 câștigători a câte 500 de euro și premiul mare 8.000. Ori îmi dai 10.000, ori de fapt am rămas în 10.000 cu 8.000 și de fapt nu e un câștigător, de fapt sunt 4.
Da, trebuie să citești un pic mai jos. Și ce să faci ca să intri în posesia cașcavalului? Păi urmărești lista de prieteni de pe pagina Give 10.000. Bun, ne ducem și noi așa cu mouse-ul sau cu deștul pe pagina aia. Mamă, ce-ai făcut, Bobiță? A existat pagina, n-a mai existat. Da? Eu am printuri făcute la tot. În momentul în care a anunțat Tudi Fomilă și Andu Madam acest giveaway pe abundență de 10.000 de euro și te trimitea la sponsor, gen, da, la cel care dădea, arunca cu pandemie, așa, arunca cu 10.000 de euro, ce să vezi, cum zic eu, intru în casă, ușa închisă. Sponsorul nu mai e, este user, nu mai e de găsit. Ce-o fi făcut userul are? Nu mai are 10.000 de euro, i-a zis lui Fomilă și Fomilă a șters. În schimb, l-a lăsat în continuare Andu Madam, care Andu Madam este, ca să spun așa, un veteran al genului ăsta de tombole. Anul trecut, până iarnă, Andu Madam au fost și până ziar tot felul de titluri. Face cel mai mare giveaway de pe online. Uite acolo, nu știi care e Moș Crăciun, care ea. Băi, știi care e problema? Vă face să credeți că vă dau o mașină. În mintea omului se întipărește în primele secunde, că de asta spuneam că sunt psihologic făcute toate treburile astea, că vă dă Andu, mă, de la el de acasă, din șofonier de la el, ia din șofonier banii, sau din garajul lui de acolo, ce mamă, antante, dize manepe, antante, gata, asta e, mă. Ce? Merțanul de 100.000 de euro. Gata, bă, și ceva. Bă, eu îmi iubesc fanii atât de rău, dar că sunt așa, nu, eu iubesc, mă, și ceva. Mie cu mașina aia îmi stă rău în garaj și eu vreau să o dau, mă. Nu dau la rude, nu dau la frați, nu dau la surori, nu dau la părinți. Eu vreau să o dau la cineva așa de nici nu știu de el, nu cunosc, nu am văzut. Gata, mă, și ceva. Și du-te și pune și mie o lumânare, roagă-te de sănătatea mea, zi, Doamne ajută să-i ajute, că mi-a dat și mie, uite, m-am descurcat și eu cum am putut într-un merțan de 100.000 de euro. Cine poate să creadă asemenea hohaileli că vreunul din ăștia, că atenție, aceste giveaway-uri, respectiv tombole, sunt făcute de cei mai și chitroși dintre ei care vă fac reclamă și la prize. Să nu puneți votul în viața voastră la vrăjirile astea. Să nu credeți că există persoane care au câștigat aceste lucruri. Și dacă au existat, nu mă refer la Madame, în general vorbesc acum, da? Au existat discuții, zvonuri, vorbește lumea în oraș, că anumite chestii au fost întâmplător câștigate, ori de angajați de influencerului, ori de vreo rubedenie de la ăla de la firmă, ori de întâmplător, mă, pentru că gen cumnatul sau verișorul a urmat pașii ăia, mă. A dat follow la 4, a tagat, împrăștiat și a făcut o poză cu șervețele în nas și gata, mă, ăla a fost din toți. Dacă vă băgați să faceți vreo prostie de asta, să credeți în vreun giveaway, nene, tocați și când vezi că se termină și se anunță câștigătorul, tu spune: eu vreau să știu cine a câștigat, eu vreau să știu nume, prenume, vreau să-i văd fața, lui ăla sau lui aia. Țineți-vă scai de ei, da? Da, gata, s-a dat, tu suni. Pinocchio, ce se întâmplă? Am auzit că dădeai tu 10.000 de euro, că tot așa, în iarnă și aia dădea 10.000 de euro. Auzi, mă, Pinocchio, ok, n-am câștigat, bine. Cine a câștigat banii? Păi nu, că a fost pe poveste. Păi nu, uite, eu aici nu sunt în poveste, eu sunt în realitate. Dorim, suntem un grup de fani, înfocați de-ai tăi, nu din aia forjați, cumpărați de tine. Ce se întâmplă? Mă, vrem să știm și noi cum îl cheamă pe ăla și să-i vedem fața, adică să știm și noi, e din București, e din Cluj, e din Craiova, de unde e, să vedem și noi că e viu, există, că e pe pământ. O să vedeți că o să fie ocupați, nu o să mai aibă atâta timp să vă explice despre câștigători sau câștigători, cum au timp să vă povestească. Nu uita, mâine, giveaway, nu uita, nu, o să vedeți când o să le cereți explicațiile necesare și o să vă dea cu flit. Să vă aduceți aminte, bă, nene, ce dreptate a avut Oana Zvoranu? Practic, pe lângă câștigurile financiare concrete care există în urma acestor giveaway-uri, dar nu pentru voi, ci pentru cei care fac giveaway-urile, respectiv
influencerul respectivă și firma respectivă care își crește notorietatea în piață, se câștigă și followers. Și uite așa, taghează 3 prieteni, care și ăia mai taghează încă 3 prieteni, care și ăia mai taghează 3 prieteni și, practic, de aici, voi trebuie să înțelegeți că se urmărește creșterea followerșilor pe conturile respectivilor, da? La fel și cu codurile, n-am să zăbovesc foarte mult pe coduri, nu să dau coduri pentru voi, există două variante, două chestii la coduri. Ori în momentul în care vi se spune bagă cod nu știu care, brandul respectiv la final îi dă comision acelui influencer, la modul că da, codurile au numele lor, da? La final există două variante, ori în funcție de câți cumpărători vin, acolo trebuie să spui ce cod ai folosit și înseamnă că tu lucrul respectiv l-ai cumpărat uitându-te la Vasilica sau la F***ca, ori în spatele acelor coduri de fapt nu este decât o promovare a acelui brand din partea căruia îți vine codul și influencerul respectiv este plătit cu bani importanți pentru a povesti de respectivul brand. Asta ca să înțelegeți și să mai ridicăm vălul de minciuni, pentru că sunteți toți astenizați cu am un colet, am pentru voi. Deci eu când aud asta cu am pentru voi, mie efectiv la modul la propriu mi se zbârlește părul pe mine. Pentru că este mult mai sincer să spui am și eu un comision dacă cumpărați telefonul ăsta. Băi, n-aș fi atât de supărat pe tine, cu toate că mai bine te duci la muncă și muncești, dar ți iei un serviciu decent. Nu te izmenești în fața unui televizor sau unui telefon 24 din 24 și te dai și ocupată. Că voi nu înțelegeți treaba asta, jobul ăsta de influencer, cât este de greu, pentru că trebuie să te machiezi, ai ședințe foto, trebuie să... Da, femeile alea care au servici, să duc pe ploaie, pe ninsoare, vin acasă, gătesc, au și 2-3 copii, trebuie să îl satisfacă și pe soț, să nu fie morocănoș, aia ce mai spun, a? Să nu mai zică vrăjeala asta cu content. Ce content? Content este ce fac eu. Da, eu fac content. Eu prin mintea mea, cu ajutorul, mai bine spus, cu ajutorul minții mele, cu talentul meu, cu carisma mea, fac niște emisiuni, pun vorbele, pun niște chestii în practică, vă explic, asta e content. După cum actorul face un rol, după cum dansatorul face un dans, după cum cântărețul face o piesă, asta înseamnă că face ceva, care are un conținut. Conținut că stau și izmenez 4 rațe pe masă, asta nu înseamnă content, asta înseamnă că trece timpul ca să le iau banii la fraier. Hai să vă mai dau niște exemple de giveaway-uri făcute de ăștia. Era Spider și Câdâm, vai de mine vă dădea giveaway. E luna cadoc, v-am spus, ori martie, ori decembrie, să gândește la voi femeile și mai ales la cașcaval și la faptul că poate să facă și ea gratis niște frământări. Și dacă nu știu ce faceți, aveți un pachet de 4 mermeleri, 5 frământări, 2 la leu. Ce trebuie să faceți? Păi în primul rând follow ăia acolo unde vă frământați, tag 3 prieteni, uitați-vă că toate sunt standard, da? Deci identice. Acest giveaway este activ până la data ca să-ți creeze senzația. Aoleo, trebuie cât mai e? Ia să vedem, fată, ce e azi? Azi e miercuri, când a zis că să te vineri, mamă, până vineri, haide repede să forjăm aici. Ia și-a banii, o mai și frământăm banii ăștia, fericit e și influencerul, fericit e și mermeritorul. Ia să vedem aici. Pinocchio și el este un fel de rege al giveaway-urilor, vă dădea la un moment dat Pinocchio, spunea în felul următor, suna giveaway, îți umplu dressing-ul de pantofi. Mamă, și lumea prostăvancă a zis, mamă, să mă scriu și eu la giveaway ăsta. Mamă, deja vedea, jur împrejur, pantofi, mamă, să gândeau ele, o să fim practic îngropate de pantofi, vor cădea pantofii pe noi. Când să vină giveaway-ul,
Ce să vezi, tăticule, că am văzut și scriau unele. Păi da, dar nu te supăra, în primul rând erau niște papucei și în al doilea rând erau foarte ieftini și erau doar vreo 3 perechi, așa. Pentru voi, eu scăpă să vă punem, pentru voi, nu pentru voi, nu, pentru voi nu-i nimic. Pentru voi doar să scoateți banul de buzunar. Hai să vă, știți la ce sunteți voi folositori pentru ei? Să decartați. Atât. În momentul când te scormonești pe un buzunar sau plânge cardul că l-ai despuiat și nu mai are pe el nimic, că aoleu, mi-e fric, mai goli de tot, în momentul ăla sunteți buni pentru ei. În altă situație nu. Lino Golden, un mare artist și el, îți dă, atenție, mașină de 100.000 de euro, un super BMW. Ce trebuie să faci? Să nu crezi, în primul rând. Să nu crezi. Când îl vezi pe Lino Golden, să zici, tu ești la modă, dădea BMW-ul, da? Ce nebun ești tu, mă. Dar marmota ce a zis, mă? El are atât de multe mașini în garajul lui de lux, încât v-am zis, băi, prisosea bolidul ăsta de peste 100.000 de euro. A zis, băi, ceva, ia dă-l în de bolid. Ce de acum stau eu cu sărăcia asta de peste 100.000 de euro în garaj, când eu am numai Bentley, am numai Rolls-uri, am și Phantom, am... Ce ai, bă, băiatule, Lamborghini, Ferrari? Ce să caut eu, mă, cu gunoiul ăsta de 100.000? Ce Dumnezeu, la valoarea și pregătirea mea, eu trebuie să am numai mașini de la 5-600.000 de euro în sus, că altfel nu. Da, ca să înțelegeți. Să-mi povestiți și mie dacă a câștigat cineva, da? Bolidul. Prietenul nostru, al nostru, al vostru, Ia uite-l, mă, el este, țineți minte când eram noi mici că era la circ, mă, la omul ăla, avea armonică, avea flașnetuță, știi, scotea de pe buzunare. Ia uite-l, mă, nu mai are mâini. Deci dacă ar mai fi, lui ar fi, știți de ce el supărat? El ar vrea să aibă mai multe mâini, mai multe picioare, mai mulți dinți, mai multe urechi, ca să le folosească la câte ceva. Păi are doar 2 mâini. Ce face? Folosește și coate și tot. El vă dă și telefon, vă dă și tricicletă, vă dă și ce mai are de la de mergeți voi de besmetici, așa, de cădeți în nas. Și cel mai frumos, că așa fac oamenii rasați și șmecheri și bogați în general, își fac evantai, uite-te și tu, din... Ce, Eminescu-i, mă, pe aia de 5 milioane? Eminescu e? Eminescu. El își face, când își face vânt, când e cald, nu mai dă drumul la aer condiționat. Când e cald, el își face, zice, Bapso, auzi, bă, Bapso, adă coace evantaiul ăla de l-avea făcut. Păi după aia că îmi fac eu vânt cu el. Hai să altul, că la noi nu contează evantaiul, e ca șervețeli. Când vreodată m-ar pune pe mine cineva să stau cu evantaiul de bani, așa ca la... Nu știu, pe mâncați-aș gura ta. Nu știu, dar și lăutarii, parcă... Sau la lăutari. Că mai ziceți de maneliși, că mamă, manele, plouă cu bani. Uite colea, el este tăticul mocangelilor și e tăticul absolut. Cum credeți că tăticul absolut al mocangelilor v-ar da vouă, nu cât sunt acolo 100 de milioane sau că sunt în mâna lui, v-ar da vouă 1 milion. Niciodată. Pe cine mai avem? Frumos, apoteu, sigur că da, Gulliver, el face giveaway cu propriul lui parfum, mă. Și voi nu vă prindeți că își face reclamă la parfumul lui. Voi credeți că Gulliver, care e pe mare abundență și pe buriceală în Dubai, n-are ce să mai facă, mă, cu 2-3 parfumuri și vi le dă vouă? Niciodată. Ia, totul așa, nu, follow. Ia uite-te că trebuie follow Gulliver și firma lui, da, și 3 friends. Atâta, dacă nu trebuie să mă credeți. Bă, nene, de ce sunt toate la fel? De ce se seamănă toate? De ce totul 3, vă spun eu 3, de ce? Pentru că totul e psihologic, că dacă te puneți dai tag la 5 persoane, probabil că îți bași așa 3 persoane, mai 3 persoane, uite cum s-au făcut și ce, mamă, ce sunt atât de urmărită. Doamne, eu influențez lumea, ceva de groază. Și apropo de minciuni, că ăștia noștri sunt mici copii, dar voi trebuie să înțelegeți fenomenul în sine. Minciuna mincinoaselor și mincinoasa Americii este nimeni alta decât Kylie Jenner,
care s-a declarat ea la un dat cea mai tânără miliardară din lume. Și în felul ăsta a ajuns pe prima pagină a revistei Forbes. Numai că noi, săpând, am descoperit și diamantele. Ce să vezi? Mai târziu s-a dovedit că de fapt a mințit. Că nu e miliardară, Kylie. Pur și simplu a declarat ea cu familia ei de hohailărese de mincinoase, au declarat alte cifre la taxe și impozite ca să poată pretinde că e miliardară, să fie pe coperta revistei Forbes. Vreau să vă lansez și provocarea de care v-am povestit la începutul emisiunii. Vreau să îmi scrieți pe Instagram sau pe Facebook sau pe mail sau ca să punem aici în emisiune ce produse ați cumpărat și s-au dovedit a fi țepe sau fake-uri de pe la influencerești. Deci eu vreau cu subiect și predicat, frate. Dar vreau cu dovezi, gen, ori ale lor făcute de ei, produsele lor, ori luate, comandate de voi la recomandarea lor că nu se mai poate dacă nu se culcă noaptea cu masca aia pe față sau dacă nu își pune nu știu ce fes în cap, nu mai doarme. Și să arătați, nu știu, ați luat un fes să-mi arătați. L-am pus de 2 ori, s-a deșirat. Sau am comandat la recomandarea unui influencer un inel. Și mi s-a negrit, spunea că e de argint sau de aur și de fapt el nu era, am transpirat un pic și mi s-au negrit degetele. Și vreau să ne trimiteți pe Instagram sau pe Facebook, repet, oriunde vă vor parveni aceste experiențe ale voastre, dar vreau, vă rog, ca să fim cum trebuie ca la carte, vreau cu dovezi. Cu ce ați luat, cu bon, cu factură, cu ce vi s-a emis vouă, ca să nu fim după aia acuzați că mințim noi. Vă dați seama că eu nu mai dăm minciuni, am timp în emisiunea asta, n-am altceva de făcut decât să vă mint pe voi. Și de asemenea, aș vrea, dacă se poate, să îmi scrie și mie un câștigător al bolidului. Vreau să cunosc câștigătorii bolizilor, câștigătorii sumelor astora de bani mari, deci ceva substanțial, giveaway-uri la care ați participat și tot așa cu dovadă să spui, uite Oana, eu am participat la un giveaway făcut de... Ce să vezi? Bă, nene, a zis că îmi dă carcasa asta de 5.000 de euro, da. Ce să vezi, mă? Omul mi-a trimis. Uite, poftim, dovada mi-a trimis-o. Acestea fiind spuse, nu uitați să link down below, să subscribe. Revin asupra promisiunii pe care v-am făcut-o, că în momentul în care vom face 100.000 de urmăritori, de subscriberi, pardon. La mine este o ceață cu urmăritori și subscriberi, nu știu dacă și la voi. De urmăritori, da? De subscriber, ce mă pe YouTube? Ce? Pocăiți. Că noi suntem infractorii pocăiți. O să vă pun la un dat și o poză. Poate chiar o punem în emisiunea asta, să vedeți cine sunt pentru noi infractorii pocăiți. Mi s-a părut că suntem cei mai reprezentativi prin filtrul acestor fețișoare haioase pe care o să le vedeți. În momentul în care suntem pe YouTube la Oana Zăvoranu oficial, 100.000 de infractori pocăiți, deci nu suntem nici infractori, nu suntem nici pocăiți, ați înțeles ideea, da? În momentul ăla vă vom face și 2 ediții pe săptămână, ceea ce pentru noi înseamnă muncă în plus, content, atenție, da? Alo, astea obositele de la câte creme faceți reclamă și câte umerașe și câte coșuri de gunoi și prize stați cu ele în mână. Pentru noi, orice emisiune înseamnă content în plus lucrat, da? Noi aici avem camere, chestii, producători, operatori, directori de imagine, da? Noi aici nu ne scobim în nas în fața unui telefon să facem voi emisiuni, da? Că da, uite, suntem pe barosoneală, suntem niște șmecheri, suntem curați, pe masă, cu astea. Să aveți tot ce vă doriți voi, să aveți minte în primul rând, să fiți smart, pentru că asta este ceea ce ne dorim noi, să vă deschidem mințile, să vă destupăm urechile și să fiți cu ochii pe ce se întâmplă și să ne dați ponturi, pentru că ne vom transforma și noi într-un pont what the
It's happening in town. Vă pupăm tare de tot și pentru că eu m-am și plictisit foarte tare, că se termină emisiunea și eu mă plictisesc când se termină, mai așa cu nervi și respinării, nici măcar nu vă salut. Hai, pa, la revedere!